zis că nu mai fac treaba asta, dar cred că au trecut vreo 2 ani, poate 2 ani și, sau poate mai puțin, nu mi-aduc aminte. Da, am zis să o fac din nou. Haide. Hai. Doar așa, pentru amuzament. Adică eu fac în continuare videoclipuri, doar că nu le mai fac pe YouTube. Asta e singura diferență. M-am mutat pe TikTok, deoarece mi se pare o platformă mult mai folosită. Și cumva m-a atras, adică am încercat să o descoper și să o înțeleg. Nu zic că o înțeleg pe deplin, dar cred că am început destul de bine. Numele meu este Lexville Project și asta fac eu acum. Dar hai să încercăm și YouTube-ul din nou. Nu știu dacă în cazul în care vă mai aduceți aminte, primul meu videoclip se întâmpla fix pe drumul ăsta. Doar că am făcut upgrade la cameră, la microfon, la motocicletă, la echipament, la cască. Am făcut multe schimbări în ultima perioadă, în ultimii ani de fapt. Și dacă o să vă placă, o să încep să vi le arăt. Dar momentan o să fie doar de test, așa că vedem ce o să iasă. Primul videoclip în căutarea Anei se întâmpla fix pe traseul ăsta. Și e tare că s-a nimerit să filmez fix pe același drum și în același loc. Bine, e tare în capul meu. Mai trebuie să mă întâlnesc cu niște prieteni aici, dar ei încă n-au ajuns. Până vin ei, aș vrea să vă arăt trotineta. Asta nu mi-are nevoie de probe, pentru că e cât se poate de stoc. Sau încerc să o mențin cât mai stoc. Cea veche am vândut-o. Deoarece o țineam degeaba și era păcat de ea. Cum era melodia aia? I'm a free, Am greșit când am spus că o să fie doar, când am spus că o să fie câțiva. Sunt mai mulți decât am crezut. Hai la tricuri, ia luat-o în față, tricuri,
Ce? Așteaptă tunelul ăsta. Da, abia aștept. Nu? Nu, nu. Nu, nu. Nu, nu. Nu, nu. Nu, nu.